Iată un model care merită văzut. Dacia Duster. An fabricație 2022, echipată cu motor 1.5 diesel de 116 cai putere și un rulaj de 92.000 de kilometri. Un SUV model, economic și pregătit de drum. La interior găsim climatizare automată, geamuri electrice față și spate, volan cu comenzi și computer de bord. Sistemul multimedia oferă navigație, Apple CarPlay, Android Auto, Bluetooth și USB pentru conectivitate completă. Pe partea de siguranță dispune de ABS, ESP, pilot automat, asistent unghi mort, camere de marș arier și senzor de parcare. Farurile LED completează designul modern. Mașina este foarte bine întreținută, cu distribuția schimbată și revizia efectuată recent. Nu necesită investiții. Disponibil acum la AutoExpert Oltenia, cu posibilitatea de achiziție în rate lunare fixe.